Salut! Eu sunt Marian. Bine ai venit pe canalul de YouTube Spice Up, unde nu doar îți facem poftă de mâncare, ci îți și arătăm cum să-ți pregătești mâncarea ca să-ți satisfaci această poftă. Dacă îți place episodul de astăzi, nu uita să dai un like și să te abonezi dacă vrei să fii notificat când apar episoade noi. În episodul de astăzi îți voi arăta cum să faci un sandwich genial cu lipie, șuncă de porc, cașcaval și ceapă roșie murată. Dacă nu știi despre ce vorbesc, uită-te acum 2 episoade, am arătat cum se face. O să-ți placă, o să-ți las în descriere link-ul. Să-ți arăt de ce ingrediente ai nevoie pentru acest sandwich magnific. O lipie, o să o folosim pe toată, o împăturim, o să vezi. Șuncă de porc cu un pic de grăsime, vrei să aibă gust, da? Cașcaval, pe care l-am tăiat cam prost, spanac, baby spanac și ceapa roșie murată de care vorbeam și un pic de oregano. Eu o să folosesc grătarul ca să fac grătarul electric. Dacă nu ai grătar electric, poți să faci în tigaie. La mine avantajul e că se face simultan din ambele părți. Hai să-l facem mai repede pentru că mie mi-e foame. De obicei încep cu spanac sau salată sau ce ai în casă verde. Da. Eu fac de obicei sandwich-ul ăsta când mă grăbesc sau dacă am fost plecat și mă întorc târziu sau dimineața sau dacă mă doare capul a doua zi de dimineață. Punem cașcavalul. O să vezi, e o chestie. Folosim un pic de cașcaval la final să sigilăm cât de cât lipia. Acum a venit momentul să scoatem niște ceapă. Să nu lași piperul, că o să spargi dinții. Perfect. Oregano. Mi-mi place oregano. Și cașcaval pe exterior ca să sigilăm. Grătarul e aproape încins, dar o să-l pun de acum ca să se facă treptat. Partea grea e să-l strângi, oricum l-ai face și în tigaie și așa. Eu am un avantaj cu grătarul. Acum o să revenim în maxim 2 minute când e gata, să vezi cum a ieșit. E gata, brânza s-a topit, cașcavalul de fapt. Hai să vedem, să luăm de aici. O parte a și curs, evident. Să vedem cum e. Lipia devine crocantă. Mi-mi place asta. Arde. Miroase foarte bine și arată super. Îți arăt. Abia aștept să-l gust. Abia aștept. E foame. Acum a venit momentul adevărului. Să testăm acest sandwich superb. Vezi cum arată? Îți place? Mie îmi place. Și de-abia aștept să-l gust. E genial. Asta e o masă completă. Un sandwich de ăsta întreg. Nu mai ai nevoie de nimic. Abia aștept să-l termin pe tot. Dacă ți-a plăcut rețeta de astăzi, lasă un like, abonează-te, vei primi notificări cu fiecare rețetă și îți garantez eu că îți va plăcea.